Salut! Vă prezint top 5 arme din Shadow Fight 2. Prima armă este Blood Reaper, care este extrem de bună la mânuire și la cum arată, este foarte faină. Are un skill de îți scurge sânge și este extrem de șmecheră, costă foarte mult, dar na, foarte simplu, știți? Patra este de la Honks. Bun. Această armă este extrem de faină. Mie îmi place, sincer. Și este cam valoroasă și foarte puternică. Are o mânuire ușoară, damage level 1 în jur de 245 și mișcarea specială Ruptura. Iar pe locul 3 este arma lui Shagun. Această armă, după cum vedeți, este extrem de faină și nu este o simplă armă pentru că este al două. Este o katana și încă un cuțit. Cuțitul ăla se folosește doar la mișcarea când merge în față cu mai multe lovituri. Are damage de 458, mișcare sabie de foc, mânuire ușoară, viteza atacului 1 secundă. Și pe 3 este această armă care este extrem de frumoasă și care se va numi Imponders. Este foarte dificil de zis acest nume, mie mi se pare foarte greu de zis. Are damage la upgrade de la levelul 29. Are 697, mișcarea specială, după cum vedeți, este un ciocan, deci de-i trage una nu mai știe de capul lui. Da, să înțelegem, are o mânuire extrem de ușoară. Acum, liniște, fiți atenți. Da, și pe locul 1 Sapphire Fang. Eu aș zice să trecem prima oră la subiect. Această armă Sapphire Fang are la levelul 28 697 de damage. Incredibil, mă. Această armă are damage, cum v-am zis, la levelul 28. Are 697, v-am mai zis chestia aia, mânuire ușoară, dar grea și mișcarea specială au bombele. Incredibil. Și cam atât cu acest episod. Știu că acesta nu a fost chiar un top foarte bine editat, pentru că eu sunt prost la editat, nu zic că sunt prost. Dar la revedere cu acest episod, pa, pa!